Fii creatorul vieții tale cu Alina Găloiu. Ce îți dorești tu astăzi? Cum ar putea fi ziua ta astăzi, astfel încât să spui, este cea mai bună zi din viața mea de până acum? Și momentul cel mai important dintr-o zi este momentul în care ne trezim, acel moment în care nici nu ne-am dat jos din pat. Puneți alarma să sune mai devreme și ia-ți timp 10-15 minute să stai cu tine, în conectarea cu tine de dimineață. Și în acea conectare cu tine, pune-ți intenția pentru ziua pe care urmează să o trăiești. Te-ai trezit de dimineață și asta deja este o minune, pentru că fiecare zi este un nou început care ne este dat în viața noastră. Ce vrei tu să faci cu această nouă zi din viața ta? Ce aventuri mărețe poți avea astăzi? Ce miracole, magie, minuni poți trăi astăzi? Și rămâi în întrebare. Conectează-te cu energia, cu sentimentul acela care vrei să îl aduci în viața ta într-o nouă zi. Și pe parcursul zilei, adu-ți aminte să aduci din nou acea energie pe care ți-ai propus-o la începutul zilei, că vrei să o trăiești. De tine, creatorul vieții tale, depinde să aduci în fiecare zi energia pe care vrei să o trăiești. Cu determinare, cu disciplină și cu blândețe față de tine, că poți face astăzi mai mult decât ai făcut ieri, fără a te duce în judecată ce ai făcut până acum și fără a cere mai mult acum de la tine decât poți face cu adevărat. Adică nu cere salturi foarte mari. Du-te în a face ce-ți dorești astăzi mai mult decât ieri, dar în salturi mici. Ce poți adăuga astăzi mai mult în aventura vieții tale decât ai adăugat ieri? Și mâine o să adaugi și mai mult și mai mult. În tot acest proces de a cere mai mult de la viață, îți recomand să ții un jurnal. Jurnalul este acea destăinuire pe care noi o facem cu sinceritate față de noi și în jurnal putem să ne vedem cu adevărat progresul de la o lună la alta. Pentru că mintea ne sabotează. Adeseori mintea o să ne spună, dar nu ai făcut nimic, dar nu s-a întâmplat nimic, dar nu s-a văzut nicio îmbunătățire. Pentru că poate ești atât de critic cu tine încât îți este greu să vezi progresul pe care l-ai făcut tu cu tine față de acum un an. Dar jurnalul este acel mediu în care tu ai notat unde erai acum un an, care erau stările tale interioare, care era starea ta de sănătate și unde ești acum. Ce ai învățat în tot acest parcurs, prin acele notițe scurte de câteva minute, pentru care îți iei timp zilnic să le notezi în jurnalul tău. Este unul dintre instrumentele care să îți dea curaj să mergi înainte pe calea ta. Este acel partener al tău în călătoria de a vrea mai mult și de a ști că se poate mai mult. Se poate să fii tu creatorul vieții tale. Să-ți aduci în fiecare zi energia pe care tu ți-o dorești. Dar pentru asta ai nevoie să o inviți în viața ta, să o chemi și apoi să o recunoști când ea apare. În lucruri mărunte, într-o vorbă, într-o privire, într-o îmbrățișare,
într-un podcast pe care îl asculți, într-un articol pe care îl citești, într-o carte pe care o deschizi. Tu vei recunoaște acea energie pe care ți-ai setat-o, că o dorești să o experimentezi în acea zi. Și în acest proces, mă repet, fii blând, blândă cu tine. Lumea nu a fost construită într-o zi. Tu poți face progrese în fiecare zi. Te îmbrățișez și îți doresc curaj de a merge pe calea ta. O zi frumoasă!